Dragile mele gospodine, bună ziua și bine v-am găsit sănătoase din nou. Dragile mele, astăzi am să vă zic cum pregătesc eu plăcinta cu mere. După cum vedeți, am spălat merele, le-am curățat și le-am dat un pic prin robot, deci mai mărișoare. De obicei se dau pe răzătoare, dar dacă vă grăbiți și timpul este limitat, face și prin robot. Aceste sunt mere din grădină, sunt foarte moi, deci n-a fost nevoie ca să dau coaja jos, coaja am păstrat-o, pentru că nu sunt mere tratate și coaja este foarte bună. Le las un picuț să se moaie, vedeți? Le-am lăsat să zicem așa 5 minute. Am pus un pic de ulei și am pus aceste mere, le-am călit un pic, cum s-ar spune. Chiar dacă mai rămân, vedeți, bucățele un pic mai mari, se moaie și sunt foarte gustoase. Când le simți, când mănânci din plăcintă, le simți și sunt foarte gustoase. Bine, să vedem acum ce mai punem. Acum adăugăm zahărul. Adăugăm zahărul. Vedeți? Amestecăm. Bine, și lăsăm, să zicem, 5 minute, 8 minute, cam așa ceva. Până acest lichid un pic se mai trage, ca să se lege un picuț. Lăsăm un pic să se lege. O lăsăm la foc mic, să se facă în voie. Așa, și mai dăm din când în când prin ea. După ce zahărul s-a legat, oprim flacăra și să vedem ce mai punem. Vedem ce mai punem, dragile mele. Punem nucă, miez de nucă, exact cum fac turcii, vedeți? Aici am dat la robot, miez de nucă. Bineînțeles, am zis după ce s-a răcit. Adăugăm scorțișoară, scorțișoara îi dă un gust deosebit și un pic de zahăr vanilat. Alții mai pun și esență de rom și altele. Dar dacă punem scorțișoară și zahăr vanilat, este suficient pentru ca să se mențină acel miros plăcut de scorțișoară. Nu trebuie să mai adăugăm și alte esențe. Este suficient. Aici am făcut un aluat de gogoș, vedeți, a crescut. Am făcut niște turtițe așa rotunde, le-am lăsat un pic să se crească și apoi încep să le întind subțire, foaia foarte subțire, și le umplu cu această compoziție. Dar puteți să faceți și cornulețe și ce doriți dumneavoastră. Eu fac o plăcintă clasică, o plăcintă normală, ca o ruladă. Aluatul foarte subțire, întind compoziția și o rulez și o pun în tavă. În tavă. Nu folosesc hârtie de copt decât în rare cazuri. La această plăcintă folosesc, de exemplu, untură. Untură de porc, naturală, de casă, cum făceau odată bunicii noștri, părinții noștri, cozonaci, plăcinte la cuptor și ieșea foarte, foarte, foarte gustoase. Deci această untură îi dă frăgezeală. Ești sigur că nu se lipește de tavă și nu se întâmplă nimic rău și iese fragedă plăcinta. Puteți să dați și cu ulei de măsline, puteți să dați și cu unt, fiecare cu dorește. Mie îmi vin foarte bine cu untură, foarte gustoase și atunci fac acest lucru. După ce am pus-o în tavă, o mai las să mai crească cam 10 minute și o dau la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, cam 3 sferturi de oră. Vedeți? Deja a început să se închege un pic, mai trebuie, pentru că în momentul în care pui zahărul se moaie. După ce am scos-o din cuptor, o lăsăm un pic să se răcorească și eu o dau cu un penson cu miere de albine. Dacă nu aveți miere de albine, puteți să folosiți apă cu zahăr, deci mai puțin apă și mai mult zahăr, diluată bine și o să-i dea un luciu și deasupra puneți, bineînțeles, zahăr vanilat. Eu asta pun. Zahăr, pudră, ce doriți voi. Vă spun că această plăcintă este foarte gustoasă, deci este o plăcintă de mere obișnuită, dar gustul deosebit îl dă miezul de nucă. Miezul de nucă îi dă un gust particular. Acum vă pup, vă las și vă doresc o zi frumoasă. Sănătate multă!